Elvis Presley s-a născut în 1935 și a decedat în 16 august 1977 la Memphis, în Tennessee. A fost cântăreț și actor american cunoscut ca regele rock'n'roll-ului sau simplu The King, cu toate că a obținut și 3 premii Grammy pentru muzică gospel, scrie Wikipedia.org. Vorbim despre Elvis Presley astăzi în rubrica La ordinea zilei împreună cu Marius Radu. Cum l-ai descrie pe Elvis Presley? Cum să-l descriu? Cel mai tare, cel mai mare, cea mai frumoasă voce posibilă, în sensul real al cuvântului. Pentru că astea sunt foarte multe voci care se exprimă în toate mijloacele, dar sunt de cele mai multe ori contrafăcute pentru că te ajută tehnologia. Pe vremea lui nu l-a ajutat tehnologia, ci l-a ajutat ceea ce Dumnezeu i-a dat. Și când spun Dumnezeu i-a dat, nu mă joc cu cuvintele astea, pentru că crește într-o familie creștină, cântă în corul bisericii, de acolo pleacă unde pleacă și exact ca și toată muzica noastră de închinare, devenirea din gospel este fundamentală. Ce a avut deosebit față de alții? Care a fost, cum mai puteți descrie, focul lui interior? Era cu totul altceva, deci chiar dacă avea o voce... Ai spus tu singur, avea un foc interior pe care... Cum să zic, care l-a omorât, l-a ars și l-a consumat. Deci era un tip care se consuma imens în toate concertele. Niciodată nu cânta decât live. Deci era foarte rare ori gata să abdice sau să spună, domnule, astăzi nu pot să cânt, astăzi trebuie să facem altceva. Mai lua un medicament, mai făcea ceva, asta l-a și omorât de fapt. Când ai 3 concerte pe zi sau chiar 4, la o anumită vârstă și când umbli cu autobuzul, că așa se umbla pe vremea aia, până chiar și în anii 70, autobuzul era baza mișcării tuturor trupelor, mergeam împreună cu Imperials, cu care de fapt și câștigă 2 premii Grammy, nu 3, că nu toate 3 au fost pentru gospel, dar are 16 nominalizări. Are peste 1 miliard de discuri vândute, deci nu e nimeni mai tare decât Elvis. La ora actuală nimeni nu-l poate egala. Nimeni nu a ajuns cu tot succesul, media și cu toate lucrurile care sunt astăzi pe piață. Nu se pot scoate atâtea discuri cât a vândut Elvis Presley vreodată. Pentru că vorbeai despre faptul că el cânta cu Imperial, să-i ascultăm cântând împreună He Touched Me, o piesă gospel superbă, și apoi continuăm. E o piesă. He touched me, and oh,
Fost Elvis împreună cu Imperials, Elvis Presley, cu piesa He Touch Me, de pe un album scos de ei. Vorbim împreună cu Marius Radu despre Elvis Presley. Altul ca el în domeniul muzical nu s-a mai arătat până acum, care să aibă o asemenea energie debordantă atunci când cânta. Care crezi că a fost punctul lui marcant în dezvoltarea lui, în devenirea lui, astfel încât să fie atât de dedicat faptului de a cânta? Păi, în primul rând, mediul familial. Deci să nu uităm că el nu-i foarte alb. Nu spunem lucrurile astea ca să insultăm rasial pe nimeni, dar din metisajul ăsta extraordinar se naște o astfel de voce. E o voce unică, o voce care încearcă să o imite. Are, cred că, milioane de imitatori la ora actuală, dar nici care nu va putea răzbi vreodată să facă vocea asta adevărată. Deci e o voce unică, e o trăire unică pe care o dă. Toate cântecele lui, toate cântările pe care le-a făcut, deci noi ăștia mai bătrâni le știm pe astea care sunt pe discuri, dar eu vă recomand să mergeți pe YouTube și să descărcați, să luați, să ascultați toate cântările astea gospel din care, cum să zic, și biserica noastră le cunoaște și, pentru generația mai tânără e mai greu, dar ei sunt mai mult cu Hillsong și cu ăștia. Deci Hillsong e o variantă slabă și foarte, foarte palidă față de ceea ce înseamnă muzica gospel, de la care se revendică toți creștinii până la urmă. Însă piesele pe care el le cântă și mai ales piesele creștine pe care le cântă, se vede acolo o trăire care vorbește ceva despre relația cu Dumnezeu și de faptul că a fost atins de Dumnezeu. Deci iarăși relația cu Imperials, cu care stătea și cânta ore întregi, chiar după ce terminau concerte. Să cânți un concert. Ce nu era Elvis, ca un actor grăbit, ci ei cântau că iubeau muzica. Niciodată n-am făcut chestia asta. Niciodată. Deci mi-aduc aminte că am văzut niște interviuri cu cel care e conducătorul grupului și care de foarte multe ori, deci are foarte multe interviuri, nu cred că sunt și pe internet, nu m-am uitat, n-am fost atent, dar țin minte că, în vremea mai dinapoi a tinereții mele, obișnuiam să mă uit la lucrurile astea și am citit în reviste americane multe interviuri cu acest domn, cu acest frate, că e frate de-a nostru, la urma urmei, și care spunea despre relația care era între el, adică între ei și Elvis. Adică de cele mai multe ori mergeau și înregistrau într-un studio la 10 seara, noaptea. Deci să te duci la 10 seara și să ai voce să cânti și să, cum zicea, deci Elvis niciodată nu cânta cu microfonul pe stativ când făcea înregistrări. Întotdeauna căuta să cânte fără căști și cu microfonul în mână, deci nu putea să stea pe scaun, deci el sărea, dansa, era acolo cu muzica pe care o făcea. Deci aia e muzică care înseamnă făcută cu adevărat, cu aplombul care trebuie, cu trăirea și cu dăruirea, pentru că altfel nu poți să miști pe cel din sală sau pe cel care, să zicem, dă bani ca să vadă un spectacol. N-a făcut spectacol. El s-a dăruit pe sine însuși în toate momentele carierei sale. De aceea, lucrurile astea l-au consumat. Normal că nu poți să trăiești. De multe ori nemâncat, te duci în concert direct, ai venit din autobuz, că poate s-a întâmplat ceva, te urci pe scenă direct unde te așteaptă mii, zeci de mii de fani, poate, și care așteaptă să le dai ceva. Păi trebuie să le dăruiești. Un artist adevărat dăruiește. Elvis a fost artistul artiștilor în sensul ăsta. Da, este extraordinar. Mă gândeam oare ce ar fi fost dacă Elvis ar fi rămas 100% dedicat muzicii gospel și vieții după voia lui Dumnezeu, pentru că a avut și perioade de umbră în viața lui. Ca oricare artist și ca oricare, cum să zic, tânăr care ajunge la faimă mai repede decât e cazul. Exact. Gândește-te că la
20 de ani, era în plină glorie. Deci avea deja două filme făcute, să faci film la vremea aia și muzicale. Cu toate că a fost respins la un moment dat și a fost trimis să lucreze înapoi șofer de camion, care era slujba lui. Aia a fost slujba lui de totdeauna, pentru că trebuia să-și ajute familia. Și în America noi nu din niciodată rușine să faci orice fel de slujbă. Ceea ce la noi aici, la europeni și mai ales la români, munca e un cuvânt care degenerează. Așa că ar trebui să reconsiderăm niște lucruri și pe calea asta. Posibil. Dincolo de toate astea, deci își face stagiu militar. Deci aia știu că în armată, deci a contribuit imens la ridicarea etosului trupelor americane în vremea lui și s-a cotit ca un fel de erou. Deci are și o contribuție, hai să zicem, socială, dincolo de tot ceea ce a făcut. Plus a lansat, ca să zicem, un anumit trend, care înseamnă o anumită modă. Tânărul cu chitara, care dansează twist și așa mai departe. Lucruri care au dus și au făcut din rock and roll ceea ce la vremea respectivă nu avea niciun fel de competiție. Rock and roll-ul pentru noi e un lucru famat, zicem, pentru creștini, e diavolul acolo și așa mai departe. Nu sunt foarte, cum să zic, de acord cu astfel de, să zicem, catalogare a unui astfel de gen de muzică, pentru că fiecare gen de muzică are partea lui bună și partea lui malefică, să zicem. Dar în ceea ce îl privește pe Elvis și în ceea ce privește acel rock and roll, care avea niște texte totuși care erau de bun simț, pentru că lucrurile au degenerat apoi, problema e cu textul, nu e problema muzicii la urma urmei. Și întotdeauna cuvântul are putere mai mare decât muzica, dar însoțit de muzică, crezi că e mai important rupe cuvântul? Tot. Da, absolut. Mai important absolut. Cuvântul decât ritmul? Absolut, absolut, absolut. Pentru că vorbirea are ritmul ei, are intrările și ieșirile ei, are ambitus, adică înălțime și coborâșuri. Vorbirea deci, noastră este o muzică deja. Dacă am vorbi așa, Zelen, și n-am spune decât pe un singur ton toate lucrurile, în două minute doarme toată lumea. Da. Deci tocmai de-aia, vorbirea înseamnă viață, vorbirea înseamnă, cuvântul este viață, cuvântul rostit face ceea ce face. Dincolo de asta, de bună seamă că ritmul amplifică sau statuează anumite caracteristici ale cuvântului sau ale cuvântării, dacă vreți, ca să fie mai corect. Însă, eu totuși rămân la părerea mea, adică care e destul de avizată la urma urmei, rock and roll-ul din vremea lui Elvis era un rock and roll în copilărie, frumos, drăguț, cu tot ce vrei, incandescent și care a restaurat o generație după un război în care foarte mulți au fost marcați. Mai există un aspect interesant. Mi-am amintit că citeam undeva mai de mult faptul că se căuta un vector pentru producerea revoluției sexuale și s-a găsit muzica rock. Asta devine și lucrurile astea le punctează Maslow și alții care au fost din generația respectivă și festivalurile care s-au născut de acolo, toate celelalte lucruri, dar nu este subiectul. Asta poate o să vorbim altă dată. Însă, vorbim despre Elvis. Elvis este ceva catastrofic. Catastrofic în sensul bun al cuvântului pentru ceea ce a însemnat un anumit trend în muzică de atunci. Rămâne un mare, mare, mare cântăreț, rămâne un mare, mare interpret de gospel, rămâne un mare iubitor de Dumnezeu. În modul în care putem cataloga lucrurile astea pentru o America de la vremea aia și de la vremea asta, pentru că totuși sunt diferențe foarte mari în modul de închinare, în modul de prezentare, de apreciere a lui Dumnezeu și a intervenției sale pentru fiecare lucru. Astea nu sunt alte lucruri decât, cum să zicem, statori sociologice sau reflexii are unor oameni care ajung să scrie și să cerceteze astfel de lucruri. Însă, pentru mine, la 40 de ani de la dispariția lui, Elvis rămâne tot ceea ce a fost și pentru tinerețea mea. Și cântările pe care el le cântă, cântările
cu care am crescut în biserică aici românește și pe care el le cântă într-un mod absolut fundamental de bine, cu asta rămân. Deci nu recomand tuturor, mai ales tinerilor care nu mai știu cântările astea, că din Cartea Neagră aia prima, să se uite, adică să le asculte și să se îmbolnăvească de muzica asta, care e absolut fundamental creată din iubire și din dragoste pentru Dumnezeu. Și muzica rămâne dacă are acea semnătură a lui Dumnezeu. Păi oare. Altfel se stinge, se cântă de câteva ori și se stinge. Și atingerea gospelului cu ritmul pe care îl aduce și cu toate celelalte lucruri au generat o grămadă de stiluri muzicale. Pentru că din gospel ne vine soul. Ce-i soul-ul altceva decât muzica celor care au crescut în biserică, s-au dus în lume, au devenit faimoși și au venit înapoi, cu muzica lumii înapoi în biserică. Deci există un flux permanent, de aia nu putem judeca lucrurile între alb și negru, pentru că muzica se influențează și se recapitularizează, dacă vreți, în funcție de plecările și devenirile ei dinspre fenomenul religios, spre celălalt fenomen religios care e viața omului. Îți amintești cumva momentul 16 august 1977? S-a dat în presă atunci, în presa comunistă, da, sau poate la Radio Europa Liberă? Da, a fost. Și presa comunistă? Și presa comunistă a comunicat lucrul ăsta, mi-aduc aminte foarte clar. A fost o foarte scurt și așa un brief, dacă putem spune. În Scânteia Tineretului a fost și după aia a fost un întreg articol destul de sănătos în Săptămâna, care era condusă de știm noi cine la vremea respectivă. Dar, cum să zic, nu se putea trece peste fenomenul, nici măcar lumea comunistă n-a putut trece, pentru că asta era. Era un om care a fost primit de președinți. Deci se întâlnește cu președintele Nixon. Deci au fost chiar, țin minte că au fost campanii în care oamenii îl doreau pe Elvis să fie președintele Americii. Ceea ce ar fi fost destul de hilar la urma urmei. Însă dacă hilar, nu uit, Hillary. Da, când mă uit acum la Trump, nu mi se pare chiar foarte hilar. Ar fi fost chiar probabil mai drăguț și mai, știu eu, de bun gust pentru unii. Dar astea sunt alte probleme care... Oare de ce oamenii și l-au dorit pe Elvis președinte? Exista așa o aromă de dragoste din sufletul lui? Odată, da. Pentru că oamenii nu-și doresc niciodată să-i conducă decât cineva care iubește. Deci, cum am spus, un artist mare și un artist adevărat nu-și poate neglija publicul în fața căruia apare. Nu poate apare oricum. Nu poate apare la jumătate de măsură sau mai puțin sau altfel. Lască merge. La românii chestia asta cu lască. Asta trebuie pus pe steag, dacă s-ar fi cumva... Lască merge și așa. Da, pentru că asta la noi e generic. Și o bucată de sârmă. Nu este același lucru pentru cei care au o dedicare totală. O dedicare totală vine din străfundurile ființei. Asta o pune cineva acolo. Și asta, dacă înțelegi ce trebuie să faci și dacă respecti pe cei în fața cărora stai, vorbind dincolo de ceea ce înseamnă un etos creștin, nu poți să dai jumătate de măsură. Practic, în orice ai face, chiar dacă conduci autobuzul sau dacă duci lapte, cum făcea Elvis când era tânăr, cu camionul familiei, da? Trebuie să o faci cu dedicare. Orice lucru trebuie făcut ca pentru Domnul. Așa spune Scriptura. El a înțeles lucrul ăsta într-un anumit fel și l-a practicat într-un anumit fel, care e foarte clar. Însă, sfârșitul vieții lui arată din ce în ce mai mult, din ceea ce spuneau de Imperials, era tot mai aproape și tot mai, adică nu putea să treacă zi de la Dumnezeu fără să cânte o cântare adevărată, fără să se roage împreună cu ei și așa mai departe. Astea sunt lucruri care ei le mărturisesc, cei care au fost pe lângă el. Trebuie să-i credem? Eu cred că trebuie să-i credem, pentru că sunt lucruri care au pornit din inimă de fiecare dată. Și ceea ce mi-aș dori este ca artiștii de astăzi, măcar cei creștini, să ajungă la o astfel de dedicare și la o astfel de, să zicem, contaminare publică pe care să o provoace
creștinilor cu ceea ce fac ca muzică. La vârsta de 42 de ani a murit Elvis Presley după o carieră de aproximativ 24 de ani. În, dacă nu mai sub, bine. Da, sub, dacă știm că începe de la 10 ani, practic, viața lui publică de cântăreț începe de pe la 10 ani. Da. Așa că... Ce părere ai despre o posibilă, mă gândeam, la două personaje pline de această forță atomică, nucleară din interiorul lor? Mă gândeam la David din Biblie, care toată viața și-a trăit-o doar spre slava lui Dumnezeu. Regele și, David, da. Regele David și regele rock'n'roll-ului Elvis. Harpistul, da. Care într-un fel era tot așa ceva. Deci era tot ardea, un fel de playboy, din interior. În sensul că lua de la oi, se duce cu harpa și îi cântă regelui Saul și îi trece depresia. Lucru mare, lucru mare. Iarăși dacă asculți cântările lui Elvis, vorbesc de cele creștine din acest disc He Touch Me sau The Greatest Hits, Christian Hits sau Christmas Songs, cântările de Crăciun, găsești acolo o bogăție de nu se poate. Eu nu de puține ori am stat și am ascultat și am plâns. Deși le cunosc pe din afară, știu fiecare până și unde sare acul la pick-up, unde-s greșelile, toate lucrurile astea. Le pot să ascult de mii de ori și de sute de mii de ori o muzică care mă înalță. Dacă mă înalță, înseamnă că are și Dumnezeu ceva de spus pe acolo. Și înseamnă că muzica asta te trimite acolo unde trebuie. Aș vrea ca toată muzica creștină de la ora actuală, indiferent de ce meridian se întâmplă, să provoace efectul ăsta. Măcar atâta. Sau să ne facă să cântăm împreună spre slava lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute să cântăm împreună spre slava lui Dumnezeu. Să cântăm slava, că de fapt nu putem face altceva. Din toată inima noastră, toată viața noastră, cu toată puterea noastră, cu tot sufletul nostru, cred că n-are rost să vorbim despre moartea lui Elvis. Ne oprim aici. Deci moartea e moarte și, cum să zic, unii mor în Domnul și unii mor de tot. Deci cred totuși în sufletul meu, nu am doar speranța, deci am aproape o certitudine că locul lui a fost bine păstrat. Și într-un fel a fost un om după inima lui Dumnezeu, la fel ca și David, care a păcătuit, s-a pocăit, s-a întors, a venit, a revenit, fiul pierdut. Asta este aspectul tuturor oamenilor mari din Scripturi. Dumnezeu să ne ajute să ne pocăim indiferent de căderile pe care le-am putea avea vreodată în viață. Am discutat despre Elvis Presley, dragi ascultători, împreună cu Marius Radu, pe 16 august 1977, la vârsta de 42 de ani, după o carieră fulminantă, s-a stins din viață. Cel care a fost numit regele rock'n'roll-ului sau simplu The King, a început într-o biserică, a început cu muzică gospel, a continuat, s-a extins și în domeniul laic, a cântat și astfel de, și altfel de muzică, dar oricum a influențat într-un mod absolut, m-am vrut să zic iremediabil, ca nimeni altul a influențat muzica, moda, comportamentul, gândirea unei generații întregi de tineri. Dumnezeu să ne ajute ca prin tot ceea ce facem să influențăm într-o măsură mai mare 1, 2, 3 persoane din jurul nostru sau câte vrea Dumnezeu spre slava lui Dumnezeu. Aici se încheie rubrica La Ordinea Zilei de astăzi. Sunt Ioan Ciobotă, vă mulțumesc pentru atenție, Dumnezeu să vă binecuvânteze!